Dabadab stai, bira, du-te, vino, că îmi place. Dabadab stai, bira, du-te, că îmi place. Auzi, fam, Mirela. Da? Dar ți îți place așa să dansezi singur, așa să trăiești din dans? Da, ce are, că mie îmi place să dansez. Da, mă, înțeleg că îți place, dar doar așa să trăiești din manele? Dacă mâine dispare maneaua, din ce trăiești? Auzi, boss, dacă dispar manelele, crede-mă că e ultima preocupare din ce trăiesc eu. Dar nu vrei, mă, tu un loc cu carte de muncă? Da, normal că aș vrea un job cu carte de muncă. Dar mie îmi place așa să dansez, ce vrei? Da, păi, dar nu trebuie să renunți la asta. Le faci în paralel, că ai destul de mult timp. Ce spui? Un loc de muncă la stat? Băi, de stat stau, nu e problemă, dar îți dai seama că cu munca e mai greu, că cine îți dă bani ca să stai tu degeaba? Bă, s-ar putea să-ți dea. Dacă ai o pilă unde trebuie, fii atent, am eu o combinație, te bag inspector la DSP, ce zici? Ce dracu-i DSP-ul ăsta? DSP ce? Dansezi până faci spume, sau ce? Nu, mai cu spălatul pe mâini, cu igiena, cu astea, verifici pe alții dacă se spală corect pe mâini. Păi eu nu mă spăl bine nici pentru mine, apoi să inspectez ce fac alții cu igienă. Da, deșteaptă, mă, ești. Nu, mă, că nu te pune să inspectezi pe nimeni. Tu ești acolo trecută doar cu numele. Mergi frumos, semnezi foaia, ți-ai luat salariul 50 de milioane pe lună, facem banii bara-bara și în rest mă ocup eu, stai liniștită. Păi și dacă ne prinde ăștia, boss? Păi dacă vine cineva în inspecție și vede că eu sunt ansatoare și toate alea nu îmbulinăm? Cine dracu să afle, mă? Dar tu crezi că ești singura angajată pe ochi frumoși? Stai tu liniștită că 99% din români nici măcar nu știu ce e la DSP. Și nici nu o să afle că nu-i cazul. Da, dacă trebuie să mă duc, spre exemplu, eu în inspecție, pe la restaurante, și lumea hop-top mă recunoaște că eu am dansat în clipurile cu manele, a? Nu se întâmplă, mă ascult, doar cine știe cum, printr-o minune dumnezeiască, să vină vreo pandemie sau ceva, o boală pe tot globul, dar hai să fim serioși, ce șanse sunt. Ascultă la mine, nu știi, nimeni n-are treabă nimeni. Și până la urmă, noi de parcă avem oameni mai competenți, medici sau altceva care ar putea să fie angajați. Mergem pe ce avem, dansatoare de manele. Gata, boss, hai trecem acolo și hai să dansăm. Hai, tabarap, stai bine, du-te vino, mie îmi place, tabarap, stai bine, te-ncă.